căutare. În acest video vei afla ce sunt rețelele sociale și cum poți profita de aceasta pentru afacerea ta și amplificându-ți prezența și implicându-te în rețelele sociale pe care le vei crea. Intrarea într-o rețea socială înseamnă de obicei creare de cont și a unui profil. Înainte de a-ți face profiluri pe fiecare, e bine să faci un pas înapoi și să te întrebi de ce vrei să fii acolo. Poate cauți să răspunzi mai repede la întrebările clienților sau poate vrei să ajungi la clienți existenți și să încurajezi să cumpere mai des. Sau poate vrei să-ți crești afacerea și să cauți clienți noi. Acestea sunt doar câteva exemple de obiective pe care le poți atinge prin intermediul social media. Acum, dacă ești gata să-ți faci contul, folosește adresa e-mail pentru business. E indicat să-ți păstrezi contul personal separat de cel pentru afaceri. Fiecare rețea socială e diferită, dar sunt câteva aspecte, aș zice eu, comune, universale. Locul pentru numele afacerii tale, o zonă în care scrii cine ești, ce faci, adresa poștală, e-mailul și numărul de telefon. Îți poți pune și o imagine cu logo-ul business-ului tău. Acum că profilul tău deja a fost pus în funcțiune, el va fi un fel de homepage în această rețea. În general, pagina de profil e locul în care vei posta noutăți și vei avea conversații cu publicul tău. Toate informațiile pe care le-ai introdus, toată activitatea ta, postările, comentariile, conversațiile vor fi vizibile pentru oricine îți va vizita profilul. Va fi un fel de istoric al vieții virtuale a afacerii tale și e important să nu uiți, profilurile tale de pe rețele sociale sunt indexate și de motoarele de căutare. Dacă oferi un conținut de calitate, au mai multe șanse ca paginile tale sociale să apară în rezultatele căutărilor. În caz că postările tale vor stârni interesul, oamenii vor intra pe profilul tău. Acolo îți vor cunoaște afacerea, oferta și poate chiar vor începe o interacțiune cu tine. Așa cresc șansele ca aceștia să devină clienți. Rețelele de socializare permit interacționarea directă cu publicul, distribuirea de noutăți și actualizări privind produsele. Crește interesul față de companie și îți creezi acea vizibilitate oferind conținut pe care oamenii doresc să-l distribuie. Pe măsură ce ai tot mai multe comentarii, reflexii pe rețelele de socializare, interesul față de marca ta crește tot mai mult, de fapt ca și numărul de cumpărători. Dar să fii atent și să adaptezi un moment important, tonul comunicării în funcție de tipul rețelei sociale și de tipul de interacțiune pe care vrei să o stabilești. Dacă vrei să atragi mai mulți oameni noi, ar fi indicat să folosești un ton primitor, generos, pentru că cheia administrării corecte a interacțiunilor cu clienții pe rețele de socializare este de a asculta mai întâi clienții individual și ca grup, utilizând datele de colectare din monitorizarea rețelelor de socializare, corelate cu alte date din surse interne, externe, vei putea înțelege mai bine așteptările, nevoile și dorințele clienților tăi. Evidențiem câteva sugestii de care ar trebui să ții cont atunci când alegi strategie de social media marketing. Indiferent de ce ai face, trebuie să atragi atenția, fie că vei pune o imagine bună sau titluri captivante. Fii uman, vinzi tot oamenilor și au nevoie să știe că și de cealaltă parte a rețelei de socializare toți sunt oameni. Amuză și stârnește curiozitatea dacă vinzi chestii serioase. Asta nu înseamnă că nu poți fi amuzant. Încearcă să arunci ochii peste pagina de Facebook a oricărei companii care face acest lucru și vei înțelege asta. E important să găsești acel mod mai puțin plictisitor de a spune că ești bun în ceea ce faci. Asigură retenția, adică oferă constant conținut care să-i facă pe oameni să te urmărească îndeaproape. Informează-te cu privire la oferta ta și aici
informează clienții și aici nu mă refer doar la oferte de preț și la alte momente, dar la schimbări importante de pe piața în care activezi. Dovedește că știi despre ce vorbești și că ești un specialist în domeniu. Clienții, indiscutabil că sunt informați și își pot da seama dacă ești cea mai bună alegere pentru ei sau nu. Aș recomanda să atrageți atenție la momentul educării. Educă. Deși clienții de cele mai multe ori știu exact ce au nevoie, e important să educi referitor la produse. Tehnologie pe care o utilizezi și de toate acestea împreună vor răspunde mai bine nevoilor. Fii atent la acțiune, determină la acțiune, fă-i pe oameni să ajungă pe site-ul tău, indiferent de motiv, pentru mai multe informații, pentru a beneficia de o ofertă bună sau de un material gratuit. Odată ce aici au ajuns, asigură-te că aceștia vor mai reveni. Folosește în promovare o persoană importantă din compania ta. Aceasta va putea oferi încredere, iar dacă reputația acestei persoane e foarte bună, va avea un impact și asupra afacerii, antreprenoriatului tău. Gestionarea unei prezențe pe rețele sociale și cunoașterea continuă a obiectivelor tale sunt de fapt esențiale pentru reușita în social media.